Doamnelor și domnilor, bună seara! Bun găsit la primul grupaj informativ din această săptămână. Un nou an școlar a început. Peste 50.000 de elevi și preșcolari au pășit astăzi în curțile unităților de învățământ, emoționați și nerăbdători de reîntâlnirea cu profesorii și colegii lor. La deschiderea noului an școlar au participat alături de cadre didactice, elevi și părinți și autoritățile locale. Elevii din toate ciclurile de învățământ au revenit astăzi la școală. Unii au pășit pentru prima oară în sala de clasă, alții abia așteptau reîntâlnirea cu colegii și profesorii. Alături de învățăcei au fost prezenți și părinții, cadrele didactice, reprezentanții Inspectoratului Școlar Județean Vrancea și autoritățile locale. Începând de astăzi, școala numărul 3 din Focșani va purta numele scriitoarei Oana Diana Rena, la deschiderea anului școlar, participând și primarul Cristi Misăilă. Aceasta este prima zi a noului an școlar. Un motiv de bucurie pentru noi toți, deoarece astăzi copiii au prioritate. Ca la fiecare început de an școlar, noi nu vă așteptăm doar cu stările de clasă, pregătite și manuale pe bănci, ci și cu sufletele deschise și urări de bine. Dragi elevi, astăzi vă veți revedea colegii, unii vă veți cunoaște învățătorii, diriginții și profesorii. Și nu în ultimul rând, vă veți revedea școala, care vă va fi o a doua casă de astăzi și până la absolvire. Vă doresc tuturor un an plin de rezultate frumoase, începând de bobocei de la clasa pregătitoare până la cei de clasa 8. Stimați colegi, împreună cu eforturi comune am reușit să ridicăm școala noastră în topul unităților școlare din oraș. Vă mulțumesc din suflet pentru buna colaborare de până acum. Vă doresc multă sănătate și să fiți în continuare aproape de copiii noștri. Bine v-am găsit la un nou an școlar. Iată un an școlar care pentru voi, cei care până ieri veneați la școala numărul 3, de astăzi înainte veți veni la școala care va purta numele Oana Diana Rena. Un moment care ar trebui să-l țineți minte cu toții, pentru că avem astăzi bucuria de a atribui această denumire unei frumoase școli din municipiul Focșani, o școală de prestigiu, așa cum spunea și domnul director, o școală de top din Focșani. Vreau să felicit în primul rând cadrele didactice care, iată, își dau tot interesul pentru voi, dragi copii, pentru voi, dragi elevi, să fiți cât mai bine pregătiți și totodată vreau să mulțumesc părinților pentru că alături de cadrele didactice sunt cei care vă vor sprijini să deveniți viitorul nostru. Vă mulțumesc tuturor pentru faptul că, iată, sunteți atât de frumoși astăzi într-o zi atât de specială. Să le doresc succes prichindeilor care astăzi pentru prima dată au călcat pragul acestei școli, clasele pregătitoare. Te felicităm! De asemenea, să felicităm toți elevii care, iată, au trecut în ciclul gimnazial, cei de clasa 5-a, la fel foarte, foarte emoționați, bănuiesc, pentru că pentru prima dată se întâlnesc cu colegii de clasă, se întâlnesc cu diriginții și totodată să dorim mult succes celor de clasa 8-a, care anul acesta vor avea un an de încercări și sper eu să aibă rezultatele cele mai bune din Focșani. Doamnelor și domnilor, dragi prieteni, vă mulțumesc pentru că aveți sufletul mereu aproape de școală. Pentru că de fiecare dată, dumneavoastră, când vă uitați în oglindă, nu vedeți altceva decât chipul copilului dumneavoastră. Și vreau să vă mai mulțumesc încă o dată pentru că ați ales școala, începând de astăzi, Oana Diana Renea. Să fiți sănătoși! Să rămâneți la fel de implicați, să aveți aceeași putere de a face lucruri bune și să ne revedem cam peste un an aici la festivitatea de premiere cu cele mai bune rezultate. Dumnezeu să vă dea sănătate la toți, elevi, părinți, cadre didactice și nouă, că avem nevoie, iar Dumnezeu să vă binecuvinteze familiile. Mulțumesc și numai bine! Îmi face o deosebită onoare și plăcere să fiu alături de dumneavoastră la începutul anului școlar.
Vă urez și din partea Inspectoratului Județean de Poliție Vrancea mult succes în anul care stă să înceapă, care deja a început. Vă urez să avem un parteneriat părinți, cadre didactice, poliție, care să funcționeze și vă asigur că polițiștii din cadrul Inspectoratului Județean de Poliție Vrancea vă vor fi alături în demersurile dumneavoastră. Mult succes în anul școlar 2019-2020! Începutul de an școlar a venit cu vești bune pentru elevii și cadrele didactice din mai multe unități de învățământ din Focșani, pentru că acestea vor fi în curând modernizate. Este vorba despre școlile Duilu Zanfirescu și Ion Bazgan. La Colegiul Economic Mihail Cogălnicianu, bobocii de clasa 9 au fost în centrul atenției și au primit încurajări. An de an, sute de tineri ale Colegiul Economic Mihail Cogălnicianu, ca drum de pornire în viață și pentru a pune bazele unei cariere de succes. Noi, dascălii acestei școli, suntem datori să ne asumăm rolul de a-i ghida cu toată responsabilitatea spre locul în care ei își doresc să ajungă. În numele colegilor mei, adresez bobocilor de clasa a noua un cuvânt cald de bun venit, urări de succes tuturor și în mod special elevilor de clasa a 12-a, pe care îi așteaptă un an greu, la sfârșitul căruia vor avea de susținut două examene dificile, bacalaureatul și admiterea la facultate. Școala vă dă posibilitatea să deveniți adulți, să vă trăiți visele, să vă trăiți emoțiile puternice. Drumurile voastre pornesc din cel început la școala noastră și vi le deschideți prin învățătură, perseverență și disciplină și rezultate. Să aveți un an școlar foarte bun! Părinților voștri le dorim multă sănătate și asigurăm că școala este un partener de nădejde în dezvoltarea copiilor lor. În ultimul weekend din vacanța mare, micuții focșăneni au venit la inaugurarea noului loc de joacă amplasat în capătul străzii Longinescu, intersecția cu strada Vâlcele. Pe acorduri muzicale, copii, bunici și părinți s-au bucurat de noul loc de recreere. Primarul Focșaniului, Cristi Misăil, a precizat că urmează să fie montat un sistem de supraveghere video, fiind asigurată și paza locului de joacă. Acesta a mai spus că este cel de-al patrulea loc de joacă inaugurat în timpul mandatului pe care cetățenii municipiului l-au acordat și că mai are în plan și alte proiecte, printre care blocurile de joacă de la grădinițele din Focșani. Mă bucur că iată reușim să mai inaugurăm un alt loc de joacă. Este cel de-al patrulea loc de joacă inaugurat în mandatul pe care cetățenii municipiului Focșani l-au încredințat și le mulțumesc pe această cale. Avem în continuare foarte multe proiecte pentru voi, dragi copii. Deja am început lucrul la încă 4 locuri de joacă din curtea grădinițelor. Este vorba de grădinița 10, grădinița 13, grădinița 23 și grădinița 15. Și urmează să începem construirea locurilor de joacă în încă 8 grădinițe. Aici a fost un curs probabil uitat de mult timp de noi, administrația publică locală. Mi-asum faptul că nu am reușit mai devreme să facem ceva frumos, dar sper eu că prin ceea ce am realizat noi astăzi aici, e ceva care să vină în sprijinul și în bucuria părinților, a copiilor, a bunicilor. Mai avem de făcut un singur lucru aici, dar după ce timpul ne va permite să mai plătăm câțiva copăcei care să vă asigure umbra și în timpul zilei. Și în rest, cred eu că toate lucrurile sunt foarte bine puse la punct aici. Mai avem de montat și un sistem de supraveghere video, dar vom avea pază pentru a avea grijă de locul de joacă și pentru a vă proteja de voi, dragi copii și pentru dumneavoastră, dragi părinți. La Tribunalul Vrancea a avut loc ședința în cadrul căreia au fost desemnați judecătorii care vor face parte din biroul electoral județean constituit în vederea organizării și desfășurării alegerilor prezidențiale. Scrutinul va avea loc pe 8, 9 și 10 noiembrie. În contextul alegerilor prezidențiale ce vor avea loc peste două luni, au fost aleși judecătorii care vor face parte din biroul electoral de circumscripție din Vrancea. Tragerea la sorți a fost efectuată în cursul zilei de astăzi de către președintele Tribunalului Vrancea, Daniela Matache. Ne-am adunat astăzi pentru a face o tragere la sorți între judecătorii din exercițiul ai tribunalului, în vederea
consilierii biroului electoral județean, e vorba de 3 judecători care vor face parte din acest birou, privind alegerile prezidențiale din noiembrie anul acesta. Tragerea la sorți se face, după cum știți, pe funcții. Președintele obțiitor, legea nu prevede, dar Freilea va fi membru. Da? Domnul director șef, de la Tribunalul Vrancea avem 3 colegi judecători care s-au înscris, toți 3 până în această urmă. Cum vă spuneam, tragerea la sorți se face pe funcții. Președinte Nicolau Simona Florica, doamna judecător de la secția a doua civilă. Loc țiitor, doamna judecător Badiu Mândica de la secția penală. Și al treilea judecător, doamna judecător Grădinescu Mariana de la secția a doua civilă și de contencios. Da? Aceștia sunt cei 3 judecători care vor face parte din biroul electoral județean. Actul de investitură al biroului electoral județean Vrancea urmează să fie completat cu reprezentantul autorității electorale permanente și cu reprezentanți ai formațiunilor politice care au propus candidați. Candidaturile pentru alegerile prezidențiale se depun până pe 22 septembrie, iar campania electorală va începe pe 12 octombrie. Pe 8 noiembrie va fi prima zi a votării în străinătate, iar pe 9 noiembrie, în timp ce se încheie campania electorală în țară, pentru diaspora va fi cea de-a doua zi de votare. Pe 10 noiembrie are loc procesul de votare în țară, în timp ce în străinătate va fi cea de-a treia zi pentru acest lucru. La ora 21 se vor închide urnele. Cozile la urne după ora 21 par a fi istorie, deoarece alegătorii care la ora închiderii urnelor se află în secțiile de votare, precum și cei care se află la rând în afara secțiilor de vot, pot să-și exercite acest drept până la ora 23:59. Angajatorii vrâncene au declarat ca fiind vacante la Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă 282 de posturi. În același timp, în Comunitatea Economică Europeană sunt disponibile peste 1700 de locuri de muncă. Astfel, în Vrancea se pot angaja 100 de muncitori necalificați în silvicultură, 33 operatori confecționeri industriali, dar și 23 de muncitori necalificați în industria confecțiilor. De asemenea, mai sunt disponibile 12 locuri de muncă pentru cei de meserie lucrător comercial, 11 pentru vânzători, 10 pentru muncitori necalificați, 8 pentru casieri și 5 pentru ambalator manual, bucătar și electrician. Agenții economici din județul Vrancea au ofertat pentru săptămâna următoare un număr de 282 de locuri de muncă vacante în meserii precum ambalator manual, administrator, agent reclamă publicitară, agent vânzări, arhitect, asistent medical generalist, asistent social, brutar, călcătoreasă lenjerie, consilier juridic, dulgher, educator, electrician, electromecanic, fierar betonist, ingineri, inginer construcții civile și industriale, inginer industrie alimentară, inspector de specialitate, instalator, kinetoterapeut, laborant, lăcătuș mecanic, lucrător comercial, manipulant mărfuri, măcelar, masăr, operator mașini unelte cu comandă numerică, patiser, psiholog, șofer, strungar, tâmplar, tranșator carne, vânzător, vopsitor și zugrav. În Comunitatea Economică Europeană sunt multe locuri de muncă declarate vacante. Cele mai multe oferte sunt în Germania, unde se pot angaja câte 50 de sudori, lăcătuși, instalatori și electricieni, dar și 80 de persoane pentru curățenie. De asemenea, Comunitatea Economică Europeană ofertează prin intermediul agenților economici din Uniunea Europeană un număr de aproximativ 300 de locuri de muncă vacante în țări precum Austria, Franța, Germania, Irlanda, Norvegia, Olanda, Slovacia și Slovenia. Menționăm că pentru aceste țări, cine dorește să acceseze aceste locuri de muncă, este necesar să cunoască o limbă străină. Este în continuare nevoie de sânge în Vrancea. Medicii sunt disperați deoarece sângele este vital, în special în cazul accidentelor auto cu multe victime, dar și pentru pacienții cu diferite afecțiuni. Numărul de donatori de sânge care trec zilnic pragul centrului de transfuzie a scăzut alarmant în sezonul de vară din cauza vacanței și a concediilor. Este nevoie de sânge pentru toate grupele și în special grupa A2 cu RH pozitiv.
Persoanele care doresc să fie donatoare de sânge trebuie să știe următoarele lucruri. Vârsta donatorului trebuie să fie cuprinsă între 18 și 60 de ani. Greutatea corporală minim 50 de kilograme, tensiunea arterială în limite normale, valoarea hemoglobinei să nu fie mai joasă de 125 de grame per litru pentru femei și nu mai puțin de 135 pentru bărbați. Să nu prezinte afecțiuni de genul boli de piele, sechele pulmonare, operație de ulcer, tendință de sângerare anormală. Intervalul de timp între două donări de sânge nu poate fi mai mic de 60 de zile. Din cantitatea de sânge donată o singură dată, se pot extrage elementele care pot salva viețile mai multor pacienți. Donarea de sânge este benefică pentru sănătatea donatorului, întrucât sângele este împrospătat, imunitatea organismului crește, iar riscul de paralizie și accident vascular se reduc cu 30%. În urma donării de sânge, rezistența organismului la șocuri crește. CSM Focșani 2007 a obținut prima victorie în deplasare în sezonul 2019-2020. Focșănenii s-au impus cu 2-0 pe terenul formației CSM Pașcani. Ambele goluri ale echipei focșănene au fost înscrise de Costin. Gruparea de fotbal CSM Focșani 2007 a obținut prima victorie în deplasare în sezonul 2019-2020. Focșănenii s-au impus cu scorul de 2-0 pe terenul formației CSM Pașcani. Ambele goluri ale echipei focșănene au fost înscrise de Costin. Sâmbătă, 14 septembrie, vor avea loc partidele etapei a patra. CSM Focșani 2007 va evolua pe teren propriu cu compania formației ACS Universitatea Dunăre de Jos, Galați. Meciul va avea loc pe stadionul Milcovul cu începere de la ora 17. La final, vă prezentăm prognoza meteo pentru următoarele 24 de ore. Vremea va fi în general frumoasă ca aspect. Cerul va fi mai mult senin. Vântul va sufla slab. Temperaturile minime se vor încadra între 14 și 16 grade Celsius, iar cele maxime între 29 și 31 de grade. Cu datele despre vreme, punem punct știrilor Atlas TV de astăzi. Vă mulțumim pentru atenție. Să aveți parte de o săptămână cât mai frumoasă. La revedere!